Dacă vă treziți cu dureri de cap sau cu o durere insuportabilă asemănătoare strângerii într-o menghină, puteți fi una dintre multele persoane care scrâșnesc din dinți în timpul nopții. Mulți nu știu că suferă de această afecțiune denumită bruxism. Doamna doctor Anca Pătru, medic stomatolog, ne va spune tot ce trebuie să știm despre această afecțiune și ce trebuie să facem pentru a nu cauza probleme dinților. Bună dimineața, bine ați venit! Care sunt simptomele care anunță bruxismul, în afară de faptul că ne trezim cu acea durere insuportabilă? Nu ne trezim întotdeauna cu durere insuportabilă, dar durerile pot fi la nivelul maxilarelor, la nivelul musculaturii masticatorii, la nivelul cefei, la nivelul umerilor, iar un medic stomatolog observă lucrul acesta în momentul în care pacientul deschide gura, pentru că cei mai mulți au zone de abraziune pe suprafețele dinților, care sunt un semn foarte clar că pacientul suferă de acest bruxism. Așadar, sunt un efect aceste abraziuni? Da, abraziunile sunt un efect al acestei presiuni excesiv de mari pe care o exercită musculatura masticatorie în timpul somnului. Doar în timpul somnului apar aceste scrâșniri sau pot fi și diurne? Există și bruxism diurn, însă acela e mai ușor de controlat pentru că pacientul își dă seama de cele mai multe ori. Pe când cel nocturn, dacă nu ai un partener cu care dormi și care aude lucrul ăsta în timpul nopții, pentru că adesea scrâșnitul este extrem de zgomotos, nu ai decât seama numai în momentul în care apar efectele afecțiunii. Ce se întâmplă după ce stomatologul observă acele abraziuni pe dinte? Stomatologul le observă, pacientul acuză simptomatologia de care ați pomenit și dumneavoastră și există mai multe metode de a încerca să împiedici acest obicei, care este involuntar. Este greu de controlat, tocmai din acest motiv trebuie făcut ceva ca să împiedicăm presiunea excesivă a celor două arcade una peste cealaltă. Și până acum și acum în continuare se folosesc niște gutiere care acoperă suprafețele dinților în totalitate. Eu am metoda aceasta nouă pe care și eu o port, pentru că și eu sunt o persoană care suferă de bruxism și de migrene. Și acest nou sistem, spre deosebire de gutierele clasice care acoperă în întregime arcada dentară, acestea sunt niște piese mici din plastic care sunt căptușite, nu știu cum putem să arătăm să se vadă, ele sunt universale. Sunt universale, sunt de mai multe tipuri și se adaptează printr-un material, fie acrilat, fie un alt tip de material plastic, autopolimerizabil, se adaptează perfect pe dinții fiecărui pacient. Pentru fiecare în parte sau sunt dimensiuni standard? Așa cum este, nu. Ele sunt de mai multe dimensiuni, de mai multe forme, uitați. Adaptate pentru fiecare pacient în parte? Da, în funcție de situație și în interiorul acesta este mai mare, observ, decât cel pe care l-am arătat anterior? Da. Este în funcție de situație, medicul decide care este cel mai potrivit pentru fiecare pacient și în interiorul acestei piese din plastic se introduce materialul moale, acrilat sau, cum v-am zis, un alt material plastic, se aplică pe dinții pacientului, se adaptează perfect în ocluzie, cum spunem noi, adică într-o mușcătură corectă. Și pe acesta? Da. Materialul respectiv se întărește în conformitate cu dinții pacientului și acela se aplică noaptea, în timpul somnului. Seara când ne culcăm. Acesta este al meu. Trebuie purtat pe tot parcursul vieții? Adică nu reușim să scăpăm de această afecțiune? De obicei se decondiționează. Deci în timp, faptul că purtăm aceste aparate... În timp? Diferă foarte tare de la om la om. Există persoane care deja a doua zi, după noaptea în care au pus prima dată gutiera aceasta, care se numește NTI, după ce o pun, deja după o noapte se simt mult mai bine. La alții durează câteva zile, la alții durează câteva săptămâni, până la câteva luni. Depinde la fiecare cât e de puternic acest reflex. De multe ori nu poate dispărea niciodată, deci trebuie purtată tot timpul. Există însă pacienți la care dispare și la un moment dat se constată că nu mai e nevoie, nu mai e necesară purtarea lui. Putem preveni această afecțiune dacă purtăm aparat cât suntem mici sau
prin alte metode? Nu. Deci purtarea aparatului ortodontic pentru îndreptarea dinților ajută în foarte mică măsură. Bruxismul apare la persoane în general mai agitate, mai nervoase, care au un stres foarte mare, persoane agresive, persoane care în general se stăpânesc cu dificultate sau persoane extrem de preocupate în ceea ce fac și care nu reușesc altfel să deflueze acest stres și această tensiune interioară. În cât timp de la apariția bruxismului apare tocirea dinților? Depinde. Există un bruxism la care presiunea exercitată pe cele două maxilare este constantă și nu duce la alunecarea suprafețelor dentare una peste cealaltă. Asta este mai mult provocatoare de migrene și de dureri în musculatura masticatorie. Bruxismul celălalt, la care cele două arcade alunecă una peste cealaltă, duc la abrazarea suprafețelor dentare și la deteriorarea smalțului și asta depinde. Poate să apară și să se deterioreze și în câteva luni sau până la câțiva ani. E scump un astfel de tratament? Costă 700 de lei în clinica noastră. Nu este scump și poate fi purtat luni de zile. Și previne apariția altor probleme ale dentului. Vă mulțumesc mult, doamna doctor, pentru prezența la noi în platou. Multă plăcere. Astăzi declarăm război celulitei. La Frumusețea se învață, Ioana Țiganilă ne arată cum putem scăpa de aspectul coajei de portocală cu un aparat pentru toate buzunarele.